Bună ziua! Haideți să vedem cum se pot trimite SMS-uri direct pe mobilul șoferului. În primul rând, intrăm pe administrare șofer și creăm un șofer nou. Șofer 2. Selectăm șoferul nou creat și dăm pe editare. Introducem numele șoferului. După care introducem telefonul acestuia, forma 407 și așa mai departe. Ți-am introdus toate datele, dăm click pe modific. Acum intrăm în administrare vehicul și pe mașina dorită dăm editează și selectăm șoferul pentru această mașină. După ce am terminat, dăm modific. Acum, din hartă, dacă intrăm în pagina cu harta și nu vedem nicio poziție, observăm în dreapta sus ultima înregistrare GPS. Probabil că astăzi, când am intrat pe hartă, mașina nu a transmis nicio poziție. Deci pe ziua de azi nu avem nici o poziție înregistrată. Atunci dăm click pe ultima înregistrare GPS și ne apare ultima poziție din care mașina a transmis. Dăm click pe oricare din punctele de pe hartă și ne apare numărul șoferului și opțiunea de a trimite un SMS. Dăm click pe trimite SMS, ne apare numărul de mobil al șoferului și introducem textul dorit. Introducem codul de verificare. Primele 10 SMS-uri sunt gratuite. Mai avem credit pentru acest cont pentru 94 de SMS-uri. Cu doar 7 euro putem trimite 100 de SMS-uri care se pot folosi oricând. Deci creditul nu expiră după o lună de zile. Se dă trimite. Avem mesajul că s-a transmis SMS-ul.